Și acel Gabor de seară ce-a venit ca să ceară a zis către mine. Băi, să cât să fie, mai bine să fie bine, că te-am mama, dracu, băi! Cine l-a dus în lume? Cine dracu m-a făcut? Bă, lăsați-mă la de supărat și de cordat. Da, mă, ce nu știu dacă să mă mătați de porcilor mei. Băi, treacă, băi! Deci autorul a vrut să-l facă o imagine a ceea ce se întâmplă. Deci pe scurt, care este cadrul larg, stradă goală și plus prin plan cu focalizare pe el. Singur plângând, iar lacrimile cade, camerele merge cu ele și face o bandă mică ce simbolizează nesfârșirea. Apoi amorță pe Mărgineanu, care se transformă în plan întreg și după asta plan american pe capurile care n-are foc. Aici apare flashback în sepia cu Mărgineanu pe președinte care un foc. Oricum, finalul ne prinde cu alătură intimă prin plan cu soarele care sugerează că apodictic vorbind de evoluția epistemologică a poveștii alta decât lacrima lui Solis, care plânge doar pe motivul femei. Și pe fundal se aude o grasă nebună care țipă, ca să dea senzația de continuitate. Știi că? Bebei, bebei! Bă, lăsați-mă E plină lumea de la ta! de supărat și de cordat. Supărați ca mine și încordați ca mine. Nu știți decât să vă învățați. Formule, că să-ți fie mai bine să-ți fie bine, băi.